Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A trecut ceva vreme de când nu am mai făcut nicio recenzie la un desktop, dar uite-l aici, este pe masă și este vorba despre Diaxa Fortnite V3. Ei bine, spre deosebire de celălalt de data trecută, acesta este cu Intel, un i5 9400F, F însemnând faptul că nu are placă video integrată. Este procesorul și aici este cu dus și întors, pentru că dacă a crăpat placa video, trebuie să te duci să cumperi altă placă video, pentru că nu poți să te descurci cu acest procesor și atât. În fine, irelevant acest lucru, cumva păstrează o balanță destul de bună între preț și, bineînțeles, performanță. Evident că atunci când vrei să scoți ceva ieftin sau vrei să scoți ceva bun, să fie pe placul și pe buzunarul fiecăruia, mai trebuie să renunți de la o chestie pe aici, pe acolo. Hai să vedem și ce alte componente găsim înăuntru și evident să ne jucăm cum ne-am jucat până acum. M-am jucat până acum. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Să nu uităm și de celelalte componente ale acestui desktop. Avem o placă de bază MSI cu chipset H310. i5-ul menționat mai devreme este răcit cu un cooler de la Deepcool și este un cooler entry-level ceva mai bun decât ceea ce oferă Intel stock. Placa grafică este un RX 580 de la XFX, 8 GB RAM single channel. Pe partea de stocare, după cum spun mereu, avem clasicul Seagate Barracuda de 1 TB și un SSD de 240 de GB. Componentele sunt alimentate de o sursă Intertech Energon de 650 de W și toate componentele sunt asamblate într-o carcasă de la Cougar simplă, fără prea multe briz-brizuri. Din nou, motivul alegerii acestei carcase este menținerea costurilor cât mai jos. Pentru că nicio recenzie nu este completă și fără benchmark-uri, avem și benchmark-urile noastre de bază, cum ar fi TimeSpy, Firestrike și Cinebench. 4438 de puncte scorul general în TimeSpy și 4373 de puncte scorul pentru placa grafică, ceea ce mi se pare din nou destul de bine, mai ales că este o placă neapărat no-name. Dar nu este Gigabyte sau Asus sau un producător extraordinar de cunoscut. Mai departe, hai să mergem în Cinebench. 2431 pe multi și 419 puncte pe single core. Un procesor destul de bun și mereu am fost de părere că atunci când vrei ceva light gaming nu ai nevoie neapărat de un i7 sau nu ai nevoie neapărat de foarte multă putere de procesare. În schimb, dacă ai o placă grafică bună, load-ul este preluat de aceasta și cumva procesorul este ajutat. În final, avem și Firestrike cu 12.034 de puncte scorul general și 14.841 de puncte scorul pentru placa grafică. RX 580 ai putea să o gândești ca o placă entry level, chiar dacă acum ceva vreme era o placă foarte bună, prețul ei a scăzut și cu toate astea încă e o opțiune destul de bună. Și veți vedea imediat de ce am spus acest lucru. În jocurile pe care le-am testat, setările au fost prestabilite, high, mediu sau low. Evident, Fortnite a mers pe ultra, dar celelalte jocuri nu au fost combinații între high și low sau mai știu eu ce alte tweak-uri pe acolo. De ce? Pentru că am stat să mă gândesc, bă, nu toată lumea știe să umble, nu toată lumea știe să. Și atunci le-am testat. Alea care nu mergeau pe high le-am dat pe mediu și alea care nu mergeau pe mediu le-am dat pe low. Cu toate acestea, sistemul s-a comportat destul de bine. Temperaturile au fost în grafic, frecvențele au fost în grafic. Singura diferență care poate ar fi ajutat sistemul este ca acei 8 GB RAM să fi fost împărțiți în două plăcuțe de 4 GB ca să facem dual channel. Însă, cumva dacă vei vrea să faci un upgrade, îți mai poți cumpăra o plăcuță de 8 GB RAM, iar atunci vei face dual channel. Evident, performanța nu se va duce direct în stratosferă, dar te va ajuta foarte mult, mai ales pe partea de gaming.
Acum ne apropiem și de finalul videoclipului și v-am promis că aș vrea să vorbesc puțin despre placa grafică. Deși este una dintre cele ieftine, bine, nu cu foarte mult, plus minus maximum 100 de lei, în funcție de perioada la care te uiți, de componente și așa mai departe. Apreciez foarte mult construcția acestei plăci. Are backplate de aluminiu și două ventilatoare babane care să răcească destul de bine placa. Un al doilea aspect pe care aș vrea să-l discut cu voi este legat de componente, de piese, pentru că tot aud discuții de genul acela: ai SSD de la Patriot, ai sursă Intertech sau cum e asta de aici, Energon Gaming Power Supply, aburel de genul acesta. Acum, dacă stai să te gândești, dacă tu îți cumperi cea mai bună sursă, să spunem, pe un i5, cumva e overkill. Dacă îți cumperi cel mai bun RAM pe un build cât de cât discutabil în ceea ce privește performanța, din nou e overkill. Exact ca la telefoane, ai entry level, mid-range și high-end. Nu contează dacă ai o componentă entry level, atâta timp cât își face treaba, iar tu practic nu ai nevoie de mai mult. Cam asta este, nu știu, să zicem așa, filozofia din spate. Și pentru că tot vorbeam de chestia asta, mă gândeam să fac un build. Dar un build care să aibă ceva performanță, un build care să fie și frumos din punct de vedere estetic, să nu coste foarte mult și evident să fie pus și într-o carcasă decentă. Și cumva e o chestie destul de greu de făcut, să îndeplinești aceste condiții și să menții și un cost scăzut. Și cu toate astea, dacă vreți să vedeți lucrul ăsta, lăsați-mi în comentarii mai jos și poate o să mă gândesc și poate o să fac un build, unul singur, o singură bucată. Cam atât ar fi pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să luați în vedere și faptul că acest sistem are componente care pot varia în funcție de stoc, dar configurația va fi la fel. Nu-ți imagina că o să ai un HDD mai mic sau un SSD mai mic și așa mai departe.